Iubiți frați și surori, doamnelor și domnilor, cuvântul lui Dumnezeu pentru învățătura noastră în această seară este în Estera, capitolul 8, versetul 3. Estera 8:3. Apoi Estera a vorbit din nou împăratului, s-a aruncat la picioarele lui, a plâns. L-a rugat să oprească urmările răutății lui Haman Agagitul și izbânda planurilor lui împotriva iudeilor. Amin. Pasajul biblic pe care l-am citit face parte din acea istorie veche, din timpul încă a unei rămășițe a iudeilor în Babilon, și de data aceasta este în regatul persan, medo-persan. Capitala este acum la Susa, la Ninive, pentru că perșii au avut 5 capitale după ce au luat puterea, n-au avut numai Babilonul, 5 capitale diferite, cu 5 atribuții diferite. Ce s-a întâmplat? Un supraviețuitor din vremea judecătorilor, Haman, care se trage din Agag, descoperă că iudeii sunt în regatul persan și printr-o mașinație tipică oamenilor răi, ajunge să cumpere poziție în fața regelui Ahasveros, face o donație imensă de 10.000 de talanți de argint, este o sumă colosală în toate timpurile, este promovat prim-ministru și acum, prin donația aceasta, reușește să cumpere de la împărat dreptul de a omorâ pe evrei. Așa cum strămoșul lui a fost omorât, Agag, el este acela care acum se gândește să omoare nu numai un lider dintre iudei, ci tot neamul evreiesc. Dar Dumnezeu, care a creat acest popor, pentru că este un popor creat, să nu uităm că Avraam și Sara sunt strămoșii poporului evreu și l-au născut pe Isaac, apoi pe Iacob, din care descinde națiunea aceasta, la 100 de ani, când omenește, nu mai este posibilitate de a avea copii. Și de aceea, Israel este un popor aparte, un popor creat de Domnul pentru sine. Și pentru că este un popor creat de Domnul și pentru Domnul, Dumnezeu a avut grijă ca, în ciuda istoriei turbulente prin care a trecut națiunea iudaică și evreiască, să nu piară acest popor, ci să fie păstrat. Trebuia să se nască încă Domnul nostru Iisus Hristos și de aceea poporul iudeu este păzit supranatural printr-o intervenție a lui Dumnezeu, prin rudenia lui Estera, prin Mardoheu, acela care, descoperind un complot împotriva împăratului Ahasveros și demonstrându-se că acest complot a fost o realitate, Mardoheu ajunge în final să aibă trecere în fața împăratului Ahasveros, să fie el promovat în postul de prim-ministru și Haman să fie omorât, să fie ucis. Acest este contextul. Estera este cea care vine în fața împăratului. Ea este pe poziție de împărăteasă în momentul acesta și cere împăratului Ahasveros
o posibilitate ca evreii să se apere și să se revoce edictul dat împotriva iudeilor de a fi exterminați într-o dată anume în acea perioadă de timp. Și textul nostru ne spune că după ce l-au condamnat pe Haman, Estera s-a prezentat din nou în fața împăratului cu o nouă rugăciune pentru răzbunarea evreilor acum împotriva celor care au vrut să le facă răul. Ce ne poate spune nouă un pasaj ca acesta? Ce s-ar putea vorbi ție sau mie? În seara aceasta, aici la Emanuel, din versetul 3, capitolul 8 în Estera, aș dori să-l aplicăm la viața practică a noastră, la trăirea noastră cu Dumnezeu și să învățăm împreună un subiect pe care l-am intitulat Rugăciunea de tip Estera. Rugăciunea de tip Estera. Sunt patru elemente speciale în această rugăciune, învederate în versetul 3, pe care Estera o are în fața împăratului Ahasveros, care este soțul ei. Dar totuși, Estera nu uită să respecte poziția, să respecte pe împărat și vine în fața împăratului ca și orice supus, în ciuda faptului că este împărăteasă și este soția lui Ahasveros. Și noi vom învăța lucruri adânci, profunde, practice, de felul cum să ne rugăm ca să căpătăm trecere în fața unui împărat mai mare decât Ahasveros. Împăratul nostru este Iisus Hristos. De fapt, El este împăratul împăraților și Domnul domnilor. Și de aceea și noi avem harul să venim în fața împăratului cu cererea noastră, cu rugăciunea noastră și să căpătăm îndurare, să fim ajutați, așa cum spune autorul epistolei către evrei, la vreme de nevoie. Deci rugăciune de tip Estera are patru elemente principale și primul element pe care îl descoperim în rugăciunea aceasta care dă rezultate este persistența. Uitați-vă în versetul 3 cu mine din nou, din Estera 8. Apoi Estera a vorbit din nou înaintea împăratului. Din nou. Asta înseamnă persistență. Să nu uităm că una din lecțiile pe care Iisus Hristos le-a dat apostolilor săi și prin ei nouă, în Luca 18, este tocmai aceasta. Zice, le-a spus o pildă ca să-i învețe să se roage și să nu se lase. Să nu se lase. Este persistență. Să nu te lași. Asta nu însemnează că ne rugăm, dacă suntem bolnavi, să nu murim. Este bine că murim, pentru că de-am trăi mereu în trupul acesta de carne și depășim o anumită vârstă, nu ne mai slujesc picioarele, nu ne mai slujesc mâinile, nu ne mai slujește puterea fizică, nu ne mai slujește auzul. Este bine că odată prin cădere în păcat Dumnezeu a hotărât ca omul să nu trăiască etern pe pământ. Dar ne putem ruga ca Dumnezeu să se îndure de noi și să avem, câtă vreme trăim aici pe pământ, o viață calitativă. Să nu fim niște vegetale, să nu fim niște neputincioși, să nu fim niște oameni care abia își duc viața de pe o zi pe alta. Ne putem ruga ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, să ne vindece, să ne scape de necazuri, să ne scape de probleme. Dar aceasta presupune nu numai odată să-i spunem lui Dumnezeu, Doamne, ai milă de noi. Ne trebuiește persistență. Persistență. Foarte ușor ne descurajăm. Și nu este bine. Noi trebuie să ne încurajăm.
Pentru că Dumnezeul nostru, lucrul acesta îl așteaptă de la noi. Ca noi să venim înaintea Lui, așa cum un copil vine înaintea părintelui și îi spune: Tati, mami, ajută-mă, dă-mi. Observați, noastră copiii, ei nu prea știu de nu. Dacă au nevoie de ceva, repet într-una, îți spun într-una. Mai ales câtă vreme sunt inocenți, știu că le trebuie. Și de aceea sunt persistenți. Și dacă le spui nu acum, nu acum, ei nu înțeleg ce e aia nu acum. Ei știu că le trebuie. Înaintea Domnului avem dreptul să ne rugăm ca Dumnezeu să se îndure de noi și să ne binecuvinteze cu o viață de calitate. Și să ne vindece și să ne binecuvinteze și să ne facă bine în toate privințele. Să avem pâinea cea de toate zilele, apa de băut, să avem protecție, să trăim în pace. Este de la Domnul. Și de aceea, dacă îți lipsesc aceste lucruri bazice și aceste elemente care fac viața ta ușoară și plăcută, omenește vorbind, poți să ceri lui Dumnezeu, nu-i încurci planurile, nu-i încurci planurile. Pentru că atunci când vine timpul să ne ducă acasă, dincolo, peste timpul ăla nu trece Domnul. Ce-i hotărât cu noi, aia se va întâmpla. Dar, ca să ne meargă bine, să ne putem bucura de biruință, să ne putem bucura de sănătate, să ne putem bucura de binecuvântările Lui, depinde de noi și de persistența noastră în rugăciune. De aceea ne rugăm și iarăși ne rugăm. Așa cum spune una din cântările noastre. Cântăm, cântăm și ne rugăm. Și dacă lucrul acesta îl facem, Dumnezeu își aduce aminte de noi, nu că ne-a uitat. Este un fel de al nostru de a vorbi. Se uită la noi cu îndurare, se uită la noi cu bunăvoință. Noi avem expresii printre noi pe care le folosim, dar expresiile acestea sunt de natură să exprime un adevăr. Că, de exemplu, Apostolul Pavel, vorbind de cina Domnului, spune acest lucru. Ce nu puteți bea paharul dracilor și paharul Domnului. Și avem expresia, zice, am băut un pahar de apă. N-ai băut un pahar de apă, că ai băut apa din pahar. Ai băut apa, că nu bei paharul. Nimeni nu poate să bea un pahar, dar conținutul din pahar l-ai băut. Aceasta este expresia pe care noi o folosim. Și când spunem că Domnul își va aduce aminte de noi, noi suntem necurmați înaintea Domnului. Însă expresiile noastre omenești ne determină sau sunt folosite ca să exprime diferite adevăruri. Apoi Estera a vorbit din nou înaintea împăratului. Deci tu și cu mine putem merge din nou înaintea Domnului Iisus Hristos. Dacă n-am văzut rezultatul la prima rugăciune, mergem și a doua oară, și a treia oară, și a zecea oară. Pentru că Domnul Iisus Hristos, când a spus apostolilor săi, le-a dat o pildă ca să-i învețe, să se roage și să nu se lase, le-a spus despre pilda judecătorului nedrept, care, până la urmă, plictisit și deranjat de rugăciunea acelei femei, a zis, hai că-i fac bine, să scap de gura ei. Și apoi Domnul spune, iar voi, vă gândiți că dacă veniți în fața tatălui vostru și vi se pare că întârzie, nu vă va face dreptate? Domnul ne face dreptate, nu să scape de noi, ne face dreptate și ne face bine, fiindcă ne iubește. Ne face dreptate și ne face bine din pricina Domnului Iisus Hristos și a jertfei Lui. Și atunci să punem la inimă că primul lucru pe care Estera ne-l prezintă aici în rugăciunea de tip Estera este persistența. Al doilea lucru în această rugăciune de tip Estera este proșternerea. Cuvântul Domnului spune, s-a aruncat la picioarele Lui. Aud deseori oameni care așa vorbesc despre Dumnezeu, despre Duhul Sfânt, despre Domnul Iisus Hristos, de parcă ar fi egalii lor. Ei, știți, românii au o expresie, să trag de șiret cu Dumnezeu.
frați și surori, doamnelor și domnilor, Dumnezeu este Dumnezeu. Este deasupra tuturor lucrurilor. Și când vii înaintea Lui, chiar dacă ești copilul Lui și El este Tată, trebuie să vii cu proșternere, cu reverență. Dacă ați urmărit recent, câteva luni în urmă, a avut loc încoronarea regelui Charles al III-lea al Angliei. Și unul din fiii lui este prințul moștenitor al tronului englez, este prințul William. Dar dacă ați văzut la încoronarea regelui, după ce i-au pus coroana pe cap, William, prințul moștenitor, fiul regelui, a venit în fața tatălui său, a regelui, s-a pus în genunchi și i-a promis ascultare, i-a promis supunere. De ce? Pentru că regele este rege. Estera era împărăteasă. Ahasveros era soțul ei, dar Ahasveros era pe lângă aceasta regele unui imperiu mare, din India până în Etiopia. 120 de districte diferite, spune Sfânta Scriptură. Și istoria atestă adevărul acesta. Frați și surori, Iisus Hristos este împăratul nostru. Este mântuitorul nostru. De ce vom veni înaintea Lui? Nu ca și când este egalul nostru. Vom veni înaintea Lui cu închinare. Vom veni înaintea Lui cu smerenie. Vom veni înaintea Lui cu adorare. Vom veni înaintea Lui respectându-I autoritatea. El este stăpân peste viața noastră. Este Domnul vieții. Cuvântul Domnului spune că Dumnezeu este în ceruri și face tot ce vrea. Dar unul din lucrurile pe care le vrea Dumnezeu este ca noi să venim în fața Lui cu închinare, cu proșternere. S-a aruncat la picioarele Lui. Imaginați-vă scena aceasta. Împărăteasa Imperiului Persan. În fața miniștrilor împăratului și în fața împărătesei, toți se plecau. Dar împărăteasa dă o lecție extraordinară. Se aruncă la picioarele împăratului, soțului ei. Pentru că nimic din ceea ce Biblia ne prezintă nu este scris doar să fie o zugrăvire istorică în cazul de față. Nu este scris doar să umple paginile. Să nu uităm, cartea aceasta, frați și surori, doamnelor și domnilor, este cuvântul inspirat al lui Dumnezeu. Și în acest cuvânt inspirat al lui Dumnezeu, descoperim mereu și mereu că cine se apropie de Dumnezeu trebuie să creadă că El există, trebuie să creadă că El este sfânt, și este așa de sfânt că nu poate să privească păcatul. Și de aceea, când venim înaintea Lui, ne aruncăm cu fața la pământ în fața Lui, pentru că nu merităm nimic. Nu merităm îndurarea Lui. Dar Domnul nostru se uită cu atâta milă și cu atâta dragoste la mine și la tine, încât întinde toiagul îndurării Lui și spune: ridică-te, ce vrei să-ți fac? Așa cum a făcut Domnul Iisus Hristos câte vreme umbla pe pământ, când se întâlnea cu oameni bolnavi, țineți minte că aceasta era una din întrebările Lui. Ce vrei să-ți fac? Așa te întreabă și pe tine și pe mine în seara aceasta. Ce vrei să-ți fac? Și dacă i-ai mai spus ce vrei să-ți facă, mai spune-i odată și în seara aceasta. Pentru că îți oferă posibilitatea să stai la picioarele Lui și să îi spui că îl iubești, să spui că îl adori, să spui că e Domnul tău, să îi spui că e Dumnezeul tău, să îi spui că e Mântuitorul tău și că ai nevoie de îndurarea Lui, de ajutorul Lui. Spune-i din nou. Spune-i din nou. Și Domnul nu va zice nu în dreptul niciunuia dintre noi. Pentru că așa e, așa este El. Plin de har, plin de îndurare, plin de milă, plin de bunăvoință. Glorie Domnului! Cu un astfel de împărat ne lăudăm și pe un astfel de împărat îl înălțăm, îl adorăm, îl cinstim, îl binecuvântăm.
Deci iată că Estera se roagă în fața împăratului pământesc și pilda ei este o pildă pentru noi. Persistență, din nou vine înaintea împăratului. Proșternere, se aruncă în fața împăratului, la picioarele lui. 3. Ea se roagă cu pasiune. Spune cuvântul Domnului, a plâns. Poate că nu poți să plângi, dar poți să pui inimă, poți să pui simțire, trăire în rugăciunea ta, în cererea ta, în adresa ta. Doamne, așa mă rog pentru ființa aceasta ca pentru mine, Doamne. Când pui așa pasiune în rugăciune, Dumnezeu este mișcat. Pentru că are acest obicei să fie mișcat de credința noastră și de pasiunea noastră. Să nu uităm că în dreptul unei femei sirofenicience care a strigat Iisuse, fiul lui David, ai milă de mine! A oprit-o să nu strige. A strigat mai tare. A fost umilită. Nu este bine să iei pâinea copiilor, să dai la căței. E ok, Doamne, eu sunt cățelul tău dacă o dai la căței. Și câtă vreme sunt cățelul tău, trebuie să o duc bine, pentru că mănânc de la masă împărătească. I-a mers mintea la această femeie, a pus pasiune. Și inima lui Iisus a fost mișcată, pentru că a spus, femeie, mare îți este credința. Facă-ți-se după credință. Facă-ți-se după credință. Acolo unde este pasiune, este inimă, este adâncime, este conformitate cu problema pe care o aduci. Tot în cazul acestei femei sirofenicience, i-a spus identificare. Iisuse, fiul lui David, ai milă de mine, a spus. Dar problema care era ea? Fiica mea este răumuncită de un drac. N-a zis ai milă de fiica mea. A spus ai milă de mine. Pentru că s-a identificat cu problema pentru care se roagă. Asta înseamnă pasiune. Asta înseamnă convingere. Asta înseamnă mijlocire adevărată. În Golgota, când Iisus este pe cruce, acolo a fost pasiune. Tată, iartă-i, că nu știu ce fac. Știau foarte bine ce fac, că l-au condamnat pe nedrept, că au făcut spectacol din condamnarea lui, că a făcut pe placul unor oameni vicleni și răi. Știau foarte bine, dar nu știau efectul etern al păcatului lor. Aceasta nu o cunoșteau. N-aveau revelația că El este Fiul lui Dumnezeu. Și de aceea a spus, Tată, iartă-i că nu știu ce fac. Și pentru că s-a rugat în felul acesta, Dumnezeu a și lucrat imediat. Pentru că tocmai ofițerul care comandă execuția, sutașul, este acela care spune cu adevărat, acesta a fost Fiul lui Dumnezeu. Este convingere acolo. Este pocăință, este primirea lui Iisus Hristos, a sfințeniei Lui, a dumnezeirii Lui. Întrebarea este aceasta. Cum ne rugăm? Cum te rogi? Pui inimă în ceea ce faci, în rugăciune? Sau doar de pe buze? Te-ai obișnuit să te rogi, te-ai obișnuit să spui o rugăciune. Sunt oameni care au învățat rugăciuni pe de rost. Mi-aduc aminte când eram copil și auzeam pe bunica cum se ruga.
avea o suită de rugăciuni, așa cum a fost învățată la biserica ortodoxă. Pe toate și le spunea. Ne mai înjura și pe noi printre ele, dacă o deranjam, dar după aceea își continua rugăciunea. Nu înseamnă că aceasta era o atitudine bună. Nu era. Nu era pasiune în rugăciune. Era un formalism. Era un ritual. Era o religiozitate pe care Dumnezeu nu o onorează. Dumnezeu onorează o inimă legată de El. A plâns înaintea împăratului. A insistat înaintea împăratului. Împărate, dacă evreii mor, vreau să mor și eu împreună cu ei, pentru că i-a spusese mai înainte, și de-a fi să pierd, ce-a zis? Voi pieri. Nu vreau să trăiesc să văd neamul meu distrus. Nu vreau să trăiesc să-l văd pe unchiul meu, pe Mardoheu, mort. Nu. Mor și eu. Da, am privilegii la palat, am poziție, am tot ce-mi trebuiesc. Îmi cad cu fața la pământ înaintea mea, toți slujitorii împăratului. Dar nu aceasta îmi umple mie inima și nu aceasta mă împlinește. Ceea ce mă împlinește este mila lui Dumnezeu, este îndurarea lui Dumnezeu, este să am trecere în fața ta, Dumnezeule. A plâns. Persistență. Apoi Ester a vorbit din nou înaintea împăratului. Proșternere. S-a aruncat la picioarele lui. Pasiune. A plâns. Și a patra dimensiune este puritate. L-a rugat să oprească urmările răutății lui Haman Agagitul și izbânda planurilor lui împotriva iudeilor. Haman a lucrat cu multă viclenie. Împăratul a fost dus în eroare pentru o vreme. Dar vreau să vă spun că spre deosebire de Ahasveros și de oricare alt împărat, împăratul nostru Iisus Hristos nu poate să fie dus în eroare. Eu și cu tine suntem ca o carte deschisă înaintea Domnului. Domnul citește tot ce este în inima noastră, tot ce este în mintea noastră. Și de aceea ne trebuiește și nouă, când venim înaintea Domnului la rugăciune, ne trebuiește puritate. Vă pun o întrebare. Avem fiecare de ce să ne pocăim? Avem? Eu am. Eu cred că fiecare avem de ce să ne pocăim. Poate o vorbărea, o ură, o gelozie, o mânie, o strigare, un gând ascuns, o imaginație murdară, o atitudine de mândrie, de dispreț față de cei de lângă noi. Sunt atâtea lucruri pe care le descoperim în firea noastră pământească și de care trebuie să ne pocăim. Trebuie îndepărtată răutatea aceasta de tip Haman, de ură și de răzbunare. Doamne, spală-ne și astăzi în sângele Domnului Iisus Hristos. Spală-ne mintea, Doamne. Spală-ne atitudinea, Doamne, spală-ne ochii, Doamne, spală-ne urechile, Doamne, spală-ne mâinile, Doamne, spală-ne picioarele, spală-ne gusturile, spală-ne sufletul și duhul, toată ființa noastră, cum zice Apostolul Pavel. Dumnezeul păcii să vă sfințească El însuși pe deplin, și trupul vostru, și sufletul vostru, și duhul vostru. Avem nevoie de sfințenie. Nu putem realiza singuri, dar rugându-ne Domnului Iisus Hristos, El este în stare să ne curățească de orice păcat. Crezi tu lucrul acesta? Mulți spun, eu nu mă pot pocăi încă, mai am câteva lucruri de care trebuie să mă las. N-ai să te lași de ele niciodată, pentru că dă-mi voie să-ți aduc aminte ce scrie în cartea aceasta sfântă, Scriptura.
În Scriptură scrie așa: și faptele firii pământești, sau cu alte cuvinte, dacă vrei să-ți parafrazezi pe limbajul modern de astăzi, iar particularitățile cărnii sunt cunoscute și sunt acestea. Care sunt? Curvia, preacurvia, minciuna, certurile, mâniile, invidiile, vrăjitoria. Te-ai gândit că îi aparține diavolului, îi aparține cărnii. Sunt lucruri care sunt în carne și de care prin putere pământească nu se poate scăpa. Singura putere care este autoritate peste firea noastră pământească este sângele Domnului Iisus Hristos. Este înnoirea pe care El ne-o poate face prin credință în jertfa din Golgota. De aceea trebuie să venim cu păcatele noastre înaintea Lui și să spunem: Doamne, vreau să mă apropii mai mult de Tine, de tronul Tău de îndurare și de har, dar nu pot prin puterea mea, Doamne, nu pot prin faptele mele, mă dau înapoi. De aceea Te rog și în seara aceasta, iartă-mi păcatul, iartă-mi fără de legea, iartă-mi gândirea murdară, iartă-mi atitudinea dezonorantă, iartă-mi disprețul pentru semeni, iartă-mi toate lucrurile, Doamne. Căci în felul acesta Te vei putea uita la mine cu milă și voi avea trecere în fața Ta. Și vă pun o întrebare. A avut Estera trecere în fața împăratului? A avut. Și tu și eu vom avea trecere în fața Marelui Împărat, Iisus Hristos, Domnul Vieții, Mântuitorul nostru. De aceea, în concluzie, în această seară, dacă te-ai rugat și încă n-ai primit răspuns la problemele cu care vin înaintea Domnului, mai rogă-te odată. Apoi Estera a vorbit din nou împăratului. Dacă ne uităm, puneți textul englezesc, nu știu ce text ați avut acolo, pentru că practic în ebraică scrie: apoi Estera s-a rugat din nou împăratului. Vreau să vezi ce traducere englezească este. Then Estera spoke again, English Standard Version. Dacă aveți New King James Version, cuvântul folosit acolo este în ebraică: ea s-a rugat din nou înaintea împăratului. Mai rogă-te odată, mai cere-i odată, mai spune-i odată. Le-a dat o pildă să se roage și să nu se lase. Nu te lăsa. Nu te descuraja. Și apoi, pentru că te apropii de împăratul împăraților, închină-te în fața lui. Închină-te înaintea lui. Nu veni ca în fața unuia cu care ești egal. Că nu ești egal. Nu suntem egali cu el. El este creatorul nostru. Noi suntem făptura mâinilor Lui. El este împăratul nostru, noi suntem supușii Lui. El este tatăl nostru, noi suntem copiii Lui. Respectă-i autoritatea. Uitați-se traducerea aceasta, New International Version. Esther again pleaded with the king. Pleaded. A mijlocit pe lângă împăratul. Pentru că acesta este termenul ebraic folosit acolo. Mai rogă-te odată. Pleacă-te înaintea lui. Recunoaște-i măreția și autoritatea. Recunoaște-i sfințenia. Și pune inimă. Nu te ruga doar să scapi. Nu te ruga doar așa cum poate ți-ai făcut obicei acum să citim Scriptura, să nu treacă, că mă va întreba careva: ai citit? Da, am citit. Uită-te ce citești, observă ce citești, poate ai văzut un verset din pasajele zilnice pe care le citești, un verset pe care ai zis: cum este ăsta în Biblie, până acum nu l-am văzut. Și vino și ne întreabă: frate păstor, am văzut versetul acesta, citind Scriptura. Asta înseamnă să citești cu inimă, cu pasiune, cu interes, pentru că citești în Cartea lui Dumnezeu. Și apoi puritate. Ne trebuiește în fiecare zi
să trăim o viață de sfințenie, o viață plăcută lui Dumnezeu. Iar dacă la sfârșitul zilei și astăzi ai constatat că viața ta nu a corespuns cu sfințenia lui Dumnezeu, deja ne s-a spus la timpul de rugăciune, avem la Tatăl un mijlocitor, pe Domnul Iisus Hristos, și jertfa Lui ne curățește de orice păcat. Amin? Spune-i Lui, Doamne, eu n-am putut să realizez ce mi-am propus astăzi, dar nu vreau să închei ziua în păcatul pe care l-am făcut în timpul zilei. Vreau să închei ziua în sfințenia cerută de Tine. Și mărturisindu-te, vei experimenta ceea ce Biblia, în special Cornilescu, traduce pentru noi neprihănire. Neprihănire este o stare de fără păcat. O stare de fără păcat. Dar, pe de altă parte, neprihănire, în traducerile mai noi, dikaiosune, în greacă, însemnează îndreptățire. Adică Domnul mă îndreptățește iertându-te și spălându-te în sângele Lui, te îndreptățește să poți să stai în prezența Lui, să poți să stai înaintea Lui. În concluzie, persistență, proșternere, pasiune, puritate, rugăciune de tip Estera, și este o rugăciune care te salvează nu numai pe tine. Rugăciunea lui Estera a salvat un popor, salvează familia ta, salvează biserica, poporul Domnului. Să ne rugăm Domnului în felul acesta, știind că avem un împărat mai milos decât Ahasveros, mai plin de bunătate decât oricine. Este Domnul Domnilor, împăratul împăraților. Este Iisus Hristos, Mântuitorul nostru. Și dacă ne rugăm Lui și îl recunoaștem pe El în această poziție, iar pe noi, supușii Lui, cei care se încred în El, biruința va fi personală, colectivă și pentru popor. Și mă rog Domnului ca să ne dea izbândă și individual, și în familie, și în biserică, în poporul Domnului. Amin. Ne ridicăm în picioare și punem la inimă cuvântul lui Dumnezeu. Punem la inimă cerința pe care Dumnezeu o are cu privire la noi. Să nu ne lăsăm. Suntem într-o bătălie spirituală. Să nu dăm înapoi. Ne rugăm Domnului ca Dumnezeu să ne înțelepțească, să rămână cuvântul Lui în noi și umblarea noastră cu El să fie una care să-L onoreze pe Domnul și care să ne aducă nouă rezultatul așteptat. Ne rugăm cu toții Domnului.